Prea sfântă, prea curată și pururea Fecioară Marie, născătoare de Dumnezeu, Maica Domnului nostru Iisus Hristos și Maica neamului creștinesc, nădejdea mântuirii noastre și rugătoare neîncetată pentru creștine înaintea milostivului Dumnezeu, Tu care dintre fiii oamenilor ai fost cel mai curat vas al Duhului Sfânt și te-ai învrednicit al naște cu trupul pe Mesia Hristos spre mântuirea noastră, rămânând pentru totdeauna Fecioară, ascultă rugăciunea noastră a celor care ne silim să fim statornici în credință, iubitori ai bisericii și cinstitori ai tăi și ai tuturor sfinților. Din pricina păcatelor multe și grele, râvna pentru rugăciune, lacrimile căinței, iubirea dintre noi, puterea de stăpânire și răbdarea ni s-au împuținat. Diavolul ne lovește cu greu război, fecioarele își vând cinstea și credința pentru plăceri ucigașe de suflet. Tinerii noștri se dedau la destrăbălări și pleacă în lume, neaflându-și rostul în țara lor. Cei căsătoriți alunecă ușor în desfrânări, în beții și își ucid de bunăvoie rodul sfânt al pânteciului lor, uitând de înfricoșata judecată ce îi așteaptă. Cei vârstnici iubesc mai mult gâlcevile, clevetirile și vorbele fără rost decât biserica. Din toate părțile păcatele ne copleșesc. Ce vom face, Dumnezească, Maică, la cine ne vom duce decât numai la Tine care ții pe Sfintele Tale brațe, pe Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul lumii. Rugăciunile Tale îmblânzesc mânia cea dreaptă a lui Dumnezeu, ne ușurează durerile vieții, liniștesc pe vrăjmașii noștri văzuți și nevăzuți și ard pe demoni. Iubirea Ta de mamă ne îndeamnă să ne rugăm Ție cu nădejde. Ai milă de țara noastră de la o margine până la cealaltă. Ai milă de poporul nostru care Te cinstește. Nu ne lăsa orfani, Maica lui Dumnezeu, ci roagă-te, milostivului Tău Fiu, să aprinde din nou credința în sufletele care L-au uitat, să zmerească pe cei tari și hulitori de Dumnezeu și să rușineze pe cei ce se luptă împotriva rânduielilor firii statornicite de Dumnezeu. Izbăvește, preasfântă Fecioară, pe mame de ucidere de prunci, pe bărbați de patima beției, de lipsa de simțire și de urâciunea bătăilor, pe tineri de desfrânări, izbăvește casele creștinilor de certuri și de toată fără de legea. Scapă-ne țara, biserica și neamul de cei care ne urăsc credința, limba și sufletul. Mijlocește Maica neamului creștinesc înaintea iubitorului de oameni Dumnezeu, ca să ne trezească din somnul morții păcatelor, să ne dea iarăși tăria credinței, să sporească dragostea și unirea dintre noi, să ne dăruiască păstori sufletești buni, rugători adevărați, duhovnici plini de har, mame sfinte, răbdare în ispite, biruință împotriva diavolului, pace în lume și tuturor mântuire. Amin. Prea sfântă, prea curată și pururea Fecioară Marie, născătoare.